Mulțumesc, bună ziua! Bună. Eu mă numesc Andrei Bargan, sunt director la radio și televiziune, dar în cazul de față, în fața dumneavoastră, sunt ca în calitate de președinte a organizației Obștești Prospect, o organizație care a obținut un proiect în domeniul educației electorale. Este un proiect împreună cu Comisia Electorală Centrală, nu reprezentăm niciun partid, ca să înțelegeți. Și din acest considerent vreau să răspund dumneavoastră că ne-am gândit să fie mai atractiv, mai interesant pentru voi, pentru tineri. De ce acest contingent? Ați văzut și la alegerile de la Chișinău, tinerii au fost absenți de la urnele de vot. Aici ne gândeam noi cum să facem ca să fie această acțiune atractivă și interesantă. Deci să vă citim lecții. Cred că nu. Sunteți sătui de scălit. V-am repartizat unde și unde câte o broșură, un ghid deci electoral pentru alegerile parlamentare din toamna anului curent care vor avea loc. Pe scurt, doar trebuie să cunoașteți că ele se desfășoară deci, pe o sistemă mixtă. Deci 50 de deputați vom alege pe listă de partid, iar 51 pe circunscripție aparte persoane concrete care cunoaștem la ochi și după fapte. Raionul Cimișlia tot este împărțit în două părți, de la Gradește cu Hânceștiu, de la Gradește încoace cu Pasărabeasca. Nu știu de ce ne-a împărțit. Cred că așa au hotărât parlamentarii. Eu vreau doar să vă spun că am ales dezbateri publice în sistemul, modelul Karl-Popper. Am urmărit chiar și la voi în liceu și în alte licee. Astfel de dezbateri mi-au plăcut. La voi este prima dezbatere de acest gen în acest proiect. Mai urmează o dezbatere la Leova, la liceul Constantin Stere, și o dezbatere la Abaclia, liceul invers. La Abaclia Constantin Stere, la Leova Constantin Spătaru. Și aici Mihai Eminescu. Ca să înțelegeți deci am luat tema vârsta de vot ar trebui coborât la 16 ani. De simplu considerent, ca să vă motivăm pe voi să aveți mai mult interes față de viitorul Parlament, de viitoarele alegeri, fiindcă câteodată merită și cei de 16 ani, care peste 4 ani vor avea 20 și vor trăi deja cu cei care aleși de alții. Și invers, cei care au 18 ani, având un avantaj, se duc să voteze, nu se duc să voteze, se duc la trecărui. Să vedem dacă afirmatorii și negatorii din această sală ne vor convinge care mai mult pe noi, pe toți dumneavoastră. Acestea fiind spuse, țin doar să mulțumesc că v-ați prezentat. Este o perioadă destul de grea, ați avut și teste, teze, examene de grabă, e sfârșit de an școlar. Mulțumesc pe această cale de la început, doamnei Rodica Orlov, care a acceptat deodată, a spus că liceul nostru poate și va face o astfel de dezbatere echipelor care sunt și, desigur, celor care au organizat juriului, funcție cu Solvita Grâu. Dar ca să nu închidem vorba, vreau doar să vă spun că sunt prevăzute niște premii, două seturi de cărți. Chiar nici nu știu care parte. Pentru primul loc și al doilea, că nu mai înțeleg în culori. Ați observat că cărțile sunt de top, de editura Bestseller, care sunt de vorbă cu Emma, Visuri și multe altele care știu că au priză la voi. Ați văzut echipele îmbrăcate ăștia în negru, ăștia într-o bejă, așa, nu știu cum. Când am ales tricourile, spuneam, dați-mi roșii și dați-mi albe. Au început, roșii țin cu alții, alții nu cu alții. Băi, dar ce culori nu sunt privatizate? O să fie ca domnule, e ca negru, e ca bej, e ca mai iese acolo mai verde, închis, nu știu, verdele au mai fost. Bun, am luat aceste maiori, să fie distincte, rămân fetelor, la sfârșit împărțesc și cărțile. Eu vă doresc succes și vreau ca dumneavoastră să fiți un exemplu și pentru liceul
Constantin Spătaru de la Leova și pentru ce de la Patria Constantin Stere, fiindcă după voi vin și ei, astfel de acțiuni se facă. Mai avem prevăzut în cadrul proiectului, dar văd că de acum nu reușim, o să ne sfătim cu voi, să facem un erudit cafe. Știu de că, da? Împreună cu astea trei licee, ne adunăm toți într-un loc, o să vedem unde, poate să-i adunăm la Cimișlia, le plătim drumul, le facem tot, dar acolo o să fie bătaie pe viață și pe moarte. Și aici cred că tot așa va fi. Dar până atunci o să vă spun suplimentar, cine astăzi participe, câștigă, se gândesc și la un erudit cafe să facem pe parcurs în câteva, știu, săptămâni buni, să o să vedem. Treceți de examen, deci vă vine mai ușor. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc și vă îndemn să fiți atenți, va fi undeva 45 de minute, nu mai mult, cred că. Dar în aceste minute veți afla mai mult și poate vă va motiva aceste argumente și contraargumente să fiți cetățeni activi, să participați în viața de zi de zi și mai ales atunci când este vorba de alegeri. Vă mulțumesc și Solvita Griu prezintă. Deci da. În două cuvinte să spun că astăzi veți fi prezenți la o dezbatere demonstrativă care de fapt are drept scop dezbaterea a unei legi și anume că au drept de vot cetățenii care au vârsta de 18 ani împliniți până în ziua alegerilor inclusiv. Avem două echipe cu două poziții antagonale, afirmatori și negatori. Și tema noastră sună în felul următor. Suntem pentru coborârea vârstei de vot de la 18 ani la 16 ani. Echipa afirmatoare va susține această temă, echipa negatoare va fi de poziția contrară acesteia. Echipa afirmatoare în componentă afirmatorul numărul 1 Cătălin, afirmatorul numărul 2 Ion, afirmatorul numărul 3 Adriana și echipa negatoare negatorul numărul 1 Doina, negatorul numărul 2 Ana și negatorul numărul 3 Mariana. Începe echipa afirmatoare cu susținerea cazului Clopiu. Și jocul durează aproximativ o oră. Bună ziua, stimată audiență, bună ziua, stimată juriu și echipă oponentă. Astăzi noi, echipa afirmatoare formată din vorbitorul numărul 3, Gurbea Adriana, vorbitorul numărul 2, Sandu Ion și eu, vorbitoarea numărul 1, Matei Maria Cătălina, care am menirea de a prezenta cazul și a răspunde la întrebările echipei oponente, am venit să susținem cazul cu tema care sună astfel. Deci suntem pentru coborârea vârstei de la vot, de la 18 la 16 ani. Deci, cuvintele cheie acestei teme sunt coborârea și vârsta. Coborârea semnifică deplasarea în jos cu un nivel sau mai multe, independent de cazul pe care îl avem. Iar vârsta semnifică un anumit număr de ani pe care o persoană are de la naștere. Deci, argumentele pe care le avem noi în apărarea acestui caz sunt tinerii s-au mai coplat minte în ultimii ani, odată cu dezvoltarea intelectuală a școlii. 2. Vârsta legală de muncă este inegală cu dreptul la vot. Și 3. Consiliul Europei susține egalitatea de vot de la 16 ani. Deci, prin poziția noastră de afirmatori, vine spre dreptul egale de vot pentru adolescenții de 16 ani. Acum voi explica puțin ce înseamnă fiecare argument. Deci, primul argument semnifică dezvoltarea intelectuală a școlilor, în care fiecare elev s-a dezvoltat intelectual și asta ne bazează și ne promite niște voturi cantitative și calitative și o responsabilitate mare în procesul de vot. Al doilea argument. Vârsta legală de muncă este egală cu dreptul de vot. Cunoaștem cu toții legea care prevede că persoanele, adolescenții de 16 ani pot să-și facă un contract legal de muncă prin care plătesc și un impozit statului. Deci, din păcate, este o inegalitate în aceste legi, fiindcă un adolescent care votează impozit oferă ceva statului. Însă, în schimb, statul nu oferă posibilitatea adolescentului de a-și vota viitorul. Și 3. Consiliul Europei susține egalitatea de vot la 16 ani. Deci, Consiliul Europei, în urmă cu un an, doi în urmă, a votat și faptul că sunt de acord cu coborârea vârstei de la 18 la 16 ani în procesul de vot. Mulțumesc mult de atenție! Câte minute aveți în vot? Thank you.
numărul, adică vorbitorul numărul 3 în acest joc și am venit acum de a întreba afirmatorul numărul 1. Deci până prima întrebare a noastră constă în următoare. V-ați spus că sunt ore de dezvoltare, adică copiii sunt dezvoltați la minte și care sunt aceste ore în domeniul dat în care copiii se dezvoltă? Deci s-a stabilit anume o investigație în care s-a stabilit că în ultimii ani adolescenții au succese la examene, anume în vârsta de 16-17 ani, că au succese intelectuale, nu doar în concursuri, dar și în examenele școlare. Deci ce vine de orele de dezvoltare intelectuală, deci nu am menționat nimic despre acest fapt, însă există ora de orele de civică și orele de dezvoltare economică. Ok, bine. Și v-ați menționat în primul argument că tinerii s-au mai pop la minte. Cum adică s-au mai pop la minte și ce include această expresie? Această expresie anume include dezvoltarea intelectuală a fiecărui adolescent. Ok, și încă o întrebare. Ai menționat acolo că ceva legat de vârsta nu este egală cu vârsta de muncă, de vot nu este egală cu vârsta de muncă. Tu ai spus că tinerii votează impozite. Ce ai în vedere că votează impozite? Nu votează impozite, dar plătește impozite statului. Adică o persoană care este legal angajată la un serviciu, el trebuie să plătească impozite statului. Bine, mulțumesc. Да, не войдет в квартиру? Да, я не Bună ziua, stimată audiență, arbitru, timekeeper și echipa oponent. Mă numesc Doina Chilaț, sunt vorbitorul numărul 1 a echipei, vorbitorul numărul 1 a echipei negatoare și care este compusă din vorbitorul numărul 2, negatorul 2, Ania și negatorul 1, 3, Marian. Tema competiției de astăzi sună în felul următor. Suntem pentru coborârea vârstei de la 18 ani de vot la 16 ani. Iar noi vom demonstra că suntem contra coborârii vârstei de la 18 ani la 16 ani pentru vot. Criteriul nostru este spre decizii competente și prin argumentele noastre vom ajunge la criteriul nostru. Acum voi prezenta argumentele echipei noastre. Primul argument sună în felul următor. Incompetența adolescenților de 16 ani. Sistemul educațional al Republicii Moldova, la moment, nu oferă educație politică de calitate în țară. Drept, noi avem orele, fiecare avem orele de educație civică, în care suntem mai mult ca sigur nu se predă așa informații precum care au nevoie copiii ca să aleagă. Puține ore de educație civică nu oferă informații necesare în domeniul dat. Astfel, adolescenții de 16 ani nu au o sursă stabilă de informație pentru a lua o decizie corectă. Deci, dovezile vor fi prezentate către vorbitor numărul 2. Și al doilea argument al nostru este vârsta de 16 ani este străpunsă de mai mulți factori de alegere. Studiile psihologice ne arată că adolescența este majoritatea cazurilor o perioadă care vine cu foarte multe provocări și schimbări. Anume, această perioadă este o perioadă instabilitate la nivel de luare decizii, deoarece până la vârsta de 16 ani toate deciziile importante sunt luate de către părinți. Și odată cu atingerea 16 ani, ei sunt nevoiți să iei decizii, unele decizii de seama lor, ceea ce este foarte greu pentru un adolescent de 16 ani. Ei încep să-și facă planul pe viitor, așa că sunt foarte bine modelabili și influențați de mai mult factori. Precum suntem în secolul tehnologiilor moderne și bine dezvoltate, rețele de socializare și mass media sunt un instrument foarte puternic de manipulare. Astfel, tinerii care își petrec timpul majoritatea online sunt influențați ușor de articole și publicații cu caracter politic și nu numai, care sunt publicate pe rețele de socializare. Fiind la vârsta vulnerabilă de 16 ani, adolescenții își testează limitele, astfel având, fiind un factor, astfel având, văzând o postare sau un meme pe internet, decizia lor este deja făcută, deoarece ei s-o pot că, uite, asta este în vogă, acesta este bine și o să fac și eu așa, în așa mod. Și alt factor poate fi că și familia, precum cum a spus mama, așa o să fac și cum o să voteze mama, așa o să voteze și eu. Acum vă trecere la combaterea cazului echipei oponente. Primul răspuns a fost că tinerii sunt mult mai popularice și că dezvoltarea intelectuală în școală. Și ați menționat faptul că nu
rezultatele la examenele de bacalaureat și cu toții știm că notele, chiar și din școală, chiar și nu corespund întotdeauna realității și tu poți să fii dezvoltat într-un anumit domeniu în școală, spre exemplu fizică și chimie, dar tu nu numai neapărat să fii dezvoltat în domeniu, în alte domenii. Și considerăm că acest argument nu este valabil. Și a doilea argument este că munca, vârsta de muncă nu este egal cu vârsta dreptului la vot. Și contraargumentul este că dezvoltarea fizică nu corespunde cu dezvoltarea fizică intelectuală. Deoarece cu toții știm că ne dezvoltăm fizic mult mai mult decât ne dezvoltăm intelectual. Și în perioada adolescenței mult mai repede se dezvoltă corpul fizic, adică decât ne dezvoltăm intelectual. Și a treilea argument a fost că Consiliul Europei a aprobat. Aici pot veni cu contraargument că chiar și dacă în țara Malta, care a fost aprobat vârsta de la 16 ani, mișcarea nu s-a bucurat de o largă aprobare, inclusiv din partea Consiliului Studenților, care a apreciat că actualul cadru educațional nu a pregătit în mod adecvat tinerii pentru vot. Astfel, ei au coborât, au coborât vârsta, dar ei nu au pregătit tinerii pentru vot și ei nu sunt capabili să voteze în mod corect pentru o decizie corectă. Vă mulțumesc foarte mult. Prin argumentele noastre, noi o să ajungem la criteriul nostru spre decizii competente și sunt gata să răspund la întrebările dumneavoastră. Că ai nevoie pentru a fi pregătit de a alege corect. Nu merge vorba de ore de civică, dar de conceptul în care vor. Sunt foarte multe ore de civică pe baza, sunt foarte multe ore de civică în școală, dar sunt foarte puține ore, anume cu pregătirea despre sistemul educațional politic. Și tu crezi că intelectualitatea vine numai din orele ce țin de educația electorală? Adică nu te poți dezvolta intelectual dacă faci alții, de exemplu, alte ore opționale, alte lecții? Te poți dezvolta, dar cum precum știu cum majoritatea tinerilor, chiar și să luăm din sala aceasta, foarte puțin am fost, de exemplu, la alte, sau informat din alte surse decât școală. Dar ai fost alte elemente? Eu am fost, dar uite, dacă să luăm din cadrul, pur și simplu, unde noi cu tinerii am fost, din tinerii de astăzi, foarte puțin putem să numărăm pe 10 și câți au fost. Câți? Tu ai fost implementată vreodată de articolele de mass media, adică ce țin de vot? Da. Cum? Prin faptul că eu stau pe Facebook și eu văd acolo că o postare gen că partidul acesta face... Și cum te influențează la tine? Pentru că eu văd că partidul acesta vrea ca eu să votez pentru el, este interesat, este cointeresat, îmi oferă ceva și eu am să ofer adică un vot pentru tu ei. Când faci o alegere, trebuie să te uiți pe internet și să vezi dacă ți-ți convine. Nu tu alegi o idee, da? Eu în fiecare zi stau pe internet și eu văd aceasta pe internet. Dacă nu se compară fizic cu moral, de ce atunci pensionarii votează? De ce atunci cei care stau în închisori votează? Doar ai spus că nu votează. Că am spus că dezvoltarea fizică la 16 ani diferă de dezvoltarea intelectuală, pentru că noi de dezvoltăm fizic mult mai repede decât intelectual. Și acea vârstă de 16 ani diferă de cea vârstă de 18 ani, da? Atunci a fost vorba despre vârsta de muncă, n-a fost vorba despre altceva. Atunci cum poți fi angajați dacă nu au pregătire fizică? Intelectuală. Dacă nu au pregătire, da. De ce nu le se permite să lucreze, dar nu le se permite să lucreze? Tu nu trebuie să spunem așa, să te gândești cu capul, dar tu nu trebuie să te gândești intelectual. Tu trebuie să muncești fizic. Hai să vorbim la direct. Unii adolescenți, chiar de 16 ani, se duc și muncesc la construcții. Acolo tu ai nevoie de un moment, dar tu ai nevoie mai mult, în primul rând, de puterea fizică. Adică tu lucrezi fizic, dar nu arăți cu nimic societatea care vrei. De ce ei au... Ce e fizică? Stop! Trebuie să ne mai pregătim. Stop!
colegii mei. Primul argument sunt așa, tinerii s-au mai copt la cap în ultimii ani, odată cu dezvoltarea intelectuală a școlii. Și cu toții știm că tehnologiile informaționale cresc cu o viteză enormă, astfel tinerii au o sursă de informații de peste tot. Numărul total de utilizatori de internet în Republica Moldova au atins cifra de 1.748.635.000 în iunie 2017. Cei mai mulți utilizatori au vârsta cuprinsă între 16 și 20 de ani, astfel ei au o sursă de informații mult mai vastă. Noi nu sunt influențați, dar informații din internet. Argumentul numărul 2 sună astfel. Vârsta legală de muncă e inegală cu dreptul de vot. Potrivit articolul 13 din codul penal, persoana fizică dobândește capacitate de muncă la întâlnirea de vârste de 16 ani. 2. Persoana fizică poate încheia un contract de muncă în calitate de salariat și la întâlnirea vârstei de 15 ani, cu acordul părinților sau reprezentanții legali. Și încadrarea muncă a persoanelor sub vârsta de 15 ani este interzisă. Și prin coborârea vârstei la vot crește numărul de alegători, da, e corect, dar și ne dovedește următoarele statistici. Că în Republica Moldova vârsta între 18 și 29 de ani reprezintă 25% din populație. Pe parcursul ultimilor ani generația tinerilor este în descreștere și în mod constant, în mod special, a categoriei de vârste e 18-29 de ani. Ponderea căreia în numărul total a tinerilor s-a micșorat la 31,8% la 26,0% la 1 ianuarie 2014. Și că să nu se mai întâmple cazuri cu alegătorii decedați, conform IES.md, în colaborare cu Domolec, s-au depistat în multe cazuri, așa gen, dau citire la un articol, că o alegătoare a observat că vecina ei care locuia pe strada tare a decedat de 15 ani și se regăsește pe listele electorale. Și tot nu este un caz real. La alegerile prezidențiale la 30 noiembrie 2014 și alegerile locale 2015, în luna iunie, în listele electorale, chiar în secția de vot numărul 1, care se află în centrul liceului Mihai Eminescu, adică aici, în raionul Cimișlia, au fost depistați oameni decedați. Și această informație o puteți găsi pe raportul Tomolex, alegerile parlamentare 25. Și argumentul numărul 3 sună așa. Consiliul Europei susține egalitatea la vot și la... Dacă un adolescent cu vârstă de 16-17 ani poate fi contribuabil și poate munci, ar trebui să aibă dreptul la vot, deoarece ei aduc un venit oarecare a statului. De ce mai multe țări au implementat deja legea cu privire la dreptul la vot de la 16 ani? Și aceste țări sunt, conform sursei Youth Parliamentar, este Austria, Germania, Malta, Germania, Elveția, Indonezia, Bosnia, Serbia, Cehia și Finlanda și alte țări din Europa. Și atât. Vă mulțumesc. Sunt gata să spun. Și criteriul de și revenim la criteriul nostru, că tindem spre dreptul legal la vot pentru adolescenți de 16 ani. Vă mulțumesc și sunt gata să spun la fel. Dacă introducem 16 ani, asta nu contează, asta nu dă dovadă că nasc de cetație și stradă. Contribuare. Asta tu l-ai întrebat și ne întrebat. Este o sursă veridică. Eu întreb, mereu corectă sau nu mereu corectă?
Da, sunt riscuri de a intra pe o sursă care nu este valabilă, dar în majoritatea cazurilor, pe Facebook, de exemplu, toate sursele sunt veridice, corecte. Mulțumim. Dacă numărul de persoane care vor fi incluse în lista de vot va crește, va fi vreun alt rezultat, dacă să luăm în considerație rezultatele recente de la legile de Chișinău? Eu am menționat că nu se întâmplă cazurile cu decedații. Noi scădem vârsta de la 16 ani pentru a mări numărul de oameni. Deci, de 18 ani de la vot. De ce acei de 16 ar trebui să vină la vot? Pentru că aici e mai mult, sunt mai multe aspecte, da. În primul rând, de exemplu, la Chișinău. Acolo mulți tineri au reședință temporară. Cei putinși nu interesează cine a să fie aleși. Dar, da, și mulți tineri, cum am menționat în date statistici, mulți tineri sunt plecați peste hotare, ceea ce nu sunt așa mulți tineri. Dacă vom introduce persoanele de 16 ani în lista de vot, da. Crezi că va avea o schimbare cu faptul că sunt persoane decedate în lista de vot? Va avea o schimbare, da? Da. Noi am introdus pe 16, dar cei de decedat o să rămână acolo și o să fie o schimbare cu prașul, da? Da. De cât se surse stabile, corecte, trebuie să fie, să informeze tinerul ca să fie corect informat? Sau este nevoie doar de una? Sunt mai multe, ce eu n-am înțeles sensul întrebării tale. Definiția la contribuare, vă rog frumos. Persoană juridică, care este obligată prin lege să plătească impozitul la stat. Și dă-mi, te rog frumos, două exemple de surse corect care pot să mă informez în cadrul și demonstrați că nu este punct MD. Una. Și... independent punct MD. A echipii negatoare și am menirea de a restabili cazul nostru și a de a combate cazul echipii oponente. Deci, în primul rând, voi restabili cazul nostru și vreau să vă zic că primul argument al nostru era incompetența adolescenților de 16 ani. Ca dovadă, noi avem că adolescenții de 15-16 ani, pentru care voi vreți să introduceți legea cu voturi, sunt în medie clasa a 9-a, a 10-a, dar manualele de educație civică nu oferă destul informații și mai mult oferă o singură lecție în clasa a 9-a cu tema democrație și participare civică, care din toți 3 ani de liceu care ar putea să fie capabil să voteze, este doar o temă, democrație și participare civică în lume și în Republica Moldova. Aceasta include definiții ca democrație, participarea civică și de stat de drept. Deci nu oferă informații despre voturi și programul electoral. Deci, noi astăzi vrem să spunem că unii adolescenți de 16 ani pentru a căpăta toate informații și am făcut și am întrebat cu adolescență de 16 ani. De ce ar trebui dacă ar s-ar duce la vot? Și de ce? Deci am... Și pe cine ar vota? Deci am căpătat niște răspunsuri. Deci un elev a spus că nu știu și inginerii au spus că nu m-aș duce deoarece nu mă interesează. Un alt răspuns a fost că aș alege partidul X, deoarece reprezentanții partidului au fost noi și au făcut o prezentare la care am fost prezent. Și un alt răspuns că a fost voi alege partidul Y pentru că am văzut la televizor. Deci și răspunsul cel mai vast a fost că nu știu pentru că nu mă interesează subiectul acesta și nu știu ce aș vota ce ne spune mama. Deci pe baza acestor răspunsuri putem cu precizie să spunem că tinerii de 16 ani sunt incompetenți în legile politice. Ca drept exemplu putem lua alegerile din Chișinău în care prezența la vot aproape nu erau tineri.
Deci, a doilea argument era cu influența mass-mediei. Deci, pentru a dovedi influența mass-mediei, informarea opinia adolescenților, vă aducem la cunoștință cercetarea de pe rețeaua de socializare Facebook, care este pilar folosită de adolescenți. Deci, problema este în aceea că, să luăm un exemplu recent, după alegerile, înainte și după alegerile din Chișinău, pe rețeaua de socializare Facebook, în jur de 15 memuri au fost postate în termen de o săptămână. Deci, adică memuri erau de caracter politic și oricum, dacă tu navighezi pe internet, tu vezi toate postările astea și oricum ei te influențează cumva ce au spus alții și ce au spus ceilalți. Și tu te bazezi pe aprecierile celorlalți și pe comentarii dacă au făcut majoritatea așa, eu tot o să fac așa. Adică noi vrem să spunem că tinerii de 16 ani, dacă ar avea dreptul să voteze, ar vota ce votează majoritatea. Și pentru a combate cazul dumneavoastră, trebuie să spun că pentru lucru, numărul unui echipei primătoare, voi chestiona, voi pune întrebări negatoare numărul 2 din echipa oponentă. Deci, îmi puteți numi sursa de informație unde demonstrează faptul că Malta nu a registrat creștere în procesul de vot? Da. Deci, sursa este agpres.ro și este una veridică. Aprobați a demonstrat 100% că este veridică, da? Păi da, că serios. Deci, ok. De câte lecții sunt suficiente pentru ca elevul să fie informat? Cum a spus și Doina la întrebarea aceasta, problema nu e în numărul sau cantitatea lecțiilor, decât în, calitatea lor și ceea ce ei duc în ei. Deci mi-a fost credeți că în 45 de minute un elev a reușit să cunoască toată politica Republicii Moldova și va ști ce să voteze. Adică noi am avut în vedere că este necesar introduce temele lor politice.
pentru a orecum a dezvolta în acest domeniu. Deci, îmi puteți demonstra chestionarul pe care v-ați bazat anume, că un elev a spus așa, că un elev a spus așa. Deci, anume chestionarul dat și elevii pe care i-ați chestionat. Această informație era confidențială, de chestionarul. Ok. Care este efectul memory-ului? Și considerați că sunt aceste importante glume online. V-au afectat și pe dumneavoastră aceste glume online? Vreau să spun că când aveam 14-15 ani și nu aveam nicio idee despre viața politică, eu pe mulți m-am bazat din informația, adică din memory-urile acestea. Noi vorbim despre 16 ani. Deci 14-15 ani este o persoană. Și 16 și tot. Adică eu am început să cresc în domeniul politicii. Pe baza memory-urilor, da? Nu. Eu spun că eu am început să cresc real în domeniul politicii după ce am împlinit 16 ani. Deci ok, la 17 ani te afectează glumele online care sunt o să deci afectez. Eu, ei mă afectează, dar eu mă ei afectează, dar eu am o bază veridică cu care eu compar aceste memori. Ok, fiecare este o personalitate. De ce credeți că un adolescent de 16 ani va fi de aceeași părere cu ceilalți? Aceasta este psihologie. Psihologic. Puteți demonstra anume un fapt că acesta este ok, că 100% în elev 16 ani, vă crede ce... Resursele psihologice, noi am spus despre resursele psihologice la început. Demonstrați-mi, vă rog, resursele. Adică, studiile psihologice au confirmat. Nu, anume au confirmat. Dacă vrei, îți caut, dar studiile, timp și noi să ai dat. Da, stop. Suntem corecți. Atât afirmatorul 1 cât și negatorul 1 au menționat noțiunile, criteriul și argumentele. De la afirmatorul 1, când afirmatorul 3, când i-a acordat întrebări, negatorului 1, s-a format o are de conflict pe baza discriminării persoanelor care lucrează, care muncesc în construcții, da? Dar persoanele care muncesc în construcții lor nu le trebuie pregătire intelectuală, ci doar fizică. Aici v-ați bazat pe discriminare și la fel nu ne-ați dat răspuns la întrebarea dacă nu se compară fizic cu moralul, de ce pensionarii votează și de ce persoanele care sunt în penitenciare, în istorie, la fel votează. Afirmatorul numărul 2, la fel a adus dovezi clare, a menționat criteriul, pe când negatorul numărul 2 a afirmat că el deja la 17 ani avea pregătit să voteze și noi tema noastră este că să schimbăm, să permită și persoane de la 16 ani să voteze, deci tot intră în perioada asta și înseamnă că este la 17 ani, este pregătită să voteze. Și ați menționat că adolescența însă, și adolescența este perioada dintre 10 și 19 ani. Atunci, deci avem o sursă veridică și atunci de ce să nu fie și persoane de 16 ani să voteze, prin care argumentele noastre la fel
vă dovedesc că asta care e primul argument al nostru, tinerii sunt mai copți la minte în ultimii ani, odată cu dezvoltarea intelectuală. A doua, doilea argument este că vârsta legală de muncă inegală cu dreptul la vot. La fel v-am adus dovezi clare și al treilea argument al nostru este Consiliul Europei susține egalitatea de vot la 16 ani. Pe când argumentele voastre, a negatorilor, sunt că incompetența adolescenților la 16 ani, prin care nu ne-ați convins că a spus că trebuie ore de educat, ore, da? Dar nu ne-ați spus câte ore anume. Poate trebuie să introducem o oră obligatorie. Nu ne-ați convins deloc. La fel, factorii de alegere. Aici ați introdus, ați spus că anume părinți. De ce părinți? Poate chiar și aici nu depinde de părinți, dar depinde de educație. Dacă tu ești educat să-ți faci propria alegere, părinții și oricare altcineva nu te va influența. Tu când vei intra în cabina de vot, da, tu îi voi vorbi cu toți, da? Ai spus că eu mă duc să vorbesc de ce. Dar când vei intra în cabina de vot, alegerea ta ți aparține. Și de ce? Și asta, și elevii de la, chiar și toți, de la 16 ani își permit să voteze, deoarece ei sunt capabili să voteze și responsabili, deoarece ei sunt, abilitățile astea se le dezvoltă nu numai din orele de educație civică. Tu te poți dezvolta intelectual din orice oră. La fel, a doua are de conflict a format pe baza memorilor, că ați spus că vă influențează mod direct memorii, da? Dar nu vă influențează. De ce nu vă influențează o sursă veridică? Nu ne-ați spus ce surse veridice și vă influențează pe când vă influențează niște memorii care sunt doar niște surse neveridice și ele nici nu sunt atât de mult atrage atenție la ele, deoarece da, sunt doar niște glume. Și vreau să revin la criteriul nostru, care este tindem spre drepturi egale la vot pentru adolescenți de 16 ani. Mulțumim de atenție! Mai mari. Asta nu demonstrează că sunt gata să meargă la vot, sau sunt competenți de ceea ce fac ei. Noi am combătut, deci asteană, și eu spus că ori educație civică acordă puțină dezvoltare sau îndrumare spre acest cod electoral, spre acest sistem. Noi am demonstrat că în toate cele 3 ani, în toți cei 3 ani, adică clasa 9, 10 și a 11, în care se învață, adică tinerii pot merge la vot, ar putea merge la vot, este doar o singură oră de educație civică. Ei au spus că ne-au întrebat pe noi câte ore ar fi. Noi nu suntem
Ministerul Educației ca să socotim câte ore. Este legea, este opinia lor și noi n-am spus că contează calitatea, ci contează cantitatea. Și n-am menționat că este foarte puțin o singură oră pentru învățarea acestei idei. Ok. A doilea argument lor a fost că munca de vârsta muncii nu este egală cu dreptul la vot. Au menționat ei, totuși au adus ca dovadă că de la 15 ani tinerii pot lucra cu acordul părinților. Au dat exemplu, au dat ca argument, ca dovadă că pot lucra cu acordul părinților. Deci ei lucrează cu acordul părinților, au dat dovada asta, deci de aici rezultă că tinerii sunt influențați de părinți și ar trebui ca la pot să meargă cu acordul părinților și să... și asta demonstrează că sunt influențați de părinți, ceea ce ajunge la... argumentul nostru, contra-argumentul, că tinerii sunt influențați de mai mulți factori, cum ar fi media și părinții, și își fac decizii greșite și incorrecte. Asta a demonstrat și întrebările noastre către elevi, în care am întrebat de ce ei vor merge la vot și eu spus că nu știu, sau voi merge la vot și vă veta anume acest partid, deoarece mama a spus. Deci, aici nu este o sursă corectă. A treilea argument a fost că Consiliul Europei susține aprobarea acestei schimbări. Deci, noi am adus foarte corect, că, foarte veridic sursa în care am demonstrat că Malta, care recent a aprobat această lege, socoate că, adică Consiliul studențești în această țară, socoate că nu este corect introducerea acestei legi, deoarece studenții nu au fost informați și nu știu cum să voteze corect. Deci de aici trecem mai departe la contraargumentele noastre, care au fost incompetența adolescenților de 16 ani, care demonstrează situația psihologică a tinerilor, demonstrează că este influențată de părinți. Și a doilea contraargument al nostru, incompetența tinerilor de 16 ani, care demonstrează că tinerii nu sunt învățați în școală, cum să voteze și ce trebuie să facă corect. Aici, de aici au ajuns arele de conflict. Vorbitorul numărul 1 a blocat negatorul nostru, dând întrebări de blocaj care nu a adus la nimic nou, ceea ce nu au aflat nimic. Ei au blocat în întrebări provocatoare care le-ți auzit. A doua parte a fost că sursele de informație nu sunt mereu veridice, ceea ce a spus afirmatorul numărul 2. Este dovedit că nu toate sursele sunt veridice și trebuie să te informezi de minim 3 surse ca să afli veridicitatea lor. Întrebând negatorul 2 despre... afirmatorul 2 a întrebat negatorul nostru despre sursa de informație care ne-a utilizat-o în conformitate cu Malta. Noi am arătat foarte corect sursa care era arătată mai jos, de care ei au socotit că nu este corectă, însă la fel cum ei au arătat despre DIEZ, aceeași este aceeași sursă utilizată de noi. Întrebând, deci, negatorul 2 a spus că el folosește internetul, că tinerii folosesc internetul, a arătat câte date, câți număr de utilizatori folosesc internetul, deci el a demonstrat că tinerii folosesc și sunt influențați de internet și deci a trecut de partea noastră arătând că tinerii folosesc și internetul. Deci de aici ajungem la criteriul nostru spre decizii competente și corecte. Mulțumesc! Să începem de la faptul că a fost un joc în care, ca discutați roșii, înseamnă că a fost un joc bun. Voi încep mai întâi cu caracterizarea fiecăruia, adică așa, linii generale. Mai întâi începem cu caracterizarea jocului. O parte bună a jocului, cea mai frumoasă parte a jocului, a fost partea cu întrebări-răspunsuri, întrebările fulger, în care întrebările au fost puse, într-adevăr, care să te blocheze, însă înainte de joc eu v-am menționat despre regulile jocului, ceea ce de fapt fiecare dintre noi ar trebui să știe. Voi v-ați contrazis în timpul întrebării. În timpul când se chestionează persoana, tu nu trebuie să-i spui, dar eu am spus așa. Tu aștepți întrebarea și ai răspuns. Asta e unul. Doi, când spune întrebarea, nu se explică întrebarea. Gen, atunci eu chiar vă citesc. Ați menționat că a fost așa, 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 așa. Nu, deodată treci la întrebare. Crezi că, fără ca să spuneți cuvintele altei persoane sau să explicați ce urmează a fi. Asta este o greșeală, pentru asta se penalizează.
Începem cu echipa afirmatoare. Echipa afirmatoare nu a definit toți termenii cheie, care de fapt și este o menire a voastră. Termenii cheie, însă se definesc toți termenii a definiției a temei noastre. Criteriul s-a menționat dar de două ori, în care ar trebui să menționez voi sunteți trei, de două ori, de șase ori. L-ați menționat de două ori, voi l-ați menționat de trei ori, asta nu mai decât de două ori, dar tot nu e de șase ori. Datele statistice, nu știu ce voi, nu v-ați axat, v-ați putut liber să vă axați că datele statistice care ei le-au adus au fost în 2014. În ce an noi suntem? 2018, 4 ani. Cât s-a schimbat, dar mi-a dat președinte. Liber ați fi putut spune asta, nu știu ce nu v-ați axat. Jocul până la vorbitorii numărul 3 a fost foarte, foarte, foarte straniu. Combateri simpli, printr-o frază, dar au fost combateri. Să vă menținez și combaterile. Vorbitorul numărul 3 a dat niște întrebări superbe. Chiar mi-au plăcut. Și răspunsuri tot superbe, bravo. Vorbitorul numărul 2 al echipei negatoare la fel a dat date statistice, însă sursele la datele statistice nu le-am aflat în cadrul discursului tău, dar în cadrul rundii de întrebări-răspunsuri, ceea ce nu ar trebui să fie așa, adică datele statistice, sursa datelor statistice ar trebui să fie în discursul tău. Argumentul numărul 3 a echipei voastre a fost gol. În sens că nu v-ați axat, voi liber ați fi putut spus, noroc de vorbitorul numărul 3 care a spus la sfârșit, voi ați spus țările și tu bine că te-ai spălat și ai spus deja, ai mai repetat odată consecințele, i-a spus pur și simplu că a fost și țări, tu ai generalizat și ai spus consecințele, asta e super. Pentru că eu am spus o țară Malta în care niciun folos nu a fost din schimbarea votului de la 18 la 16 ani. Voi câte țări ne știți? 12 țări. Voi aveți 12 țări contra la o țară. Asta a fost foarte ușor, da? Nu știu ce ați dormit. Arele de conflict, într-adevăr, iată, un punct foarte puternic a fost faptul că ai menționat discriminare. Asta este o regulă și scopul dezbaterilor este respectul, în primul rând, respectul notă de față de echipele oponente, cât și în general. De asta când se menționează despre discriminare în dezbateri, chiar și dacă nu are asta cu tema noastră de astăzi, asta se consideră ca o penalitate. Să nu vă rețin mult, cu raportul, să spunem așa, raportul de 3 la 4 a câștigat echipa afirmatoare. Sper și eu veniți alături aici cu mine. Bravo, Adrian! Da, veniți aici, dar de vreodată am văzut schimbat, nu e problemă. Deci nu este fotografie pe Facebook, este pur și simplu o solidaritate cu ce ați vorbit voi. Într-adevăr, discuția a fost interesantă. Oricum, vă mulțumesc frumos. Aș vrea, în sfârșit, doar să vă întreb câți din dumneavoastră vor împlini 18 ani în noiembrie, dacă să ridicați mâna. Ia să vedem aici. 2, 3. Dar care au 18 și care vor împlini 18 în noiembrie. Așa. Da, am înțeles. Deci, o bună parte veți avea 18 ani. Eu vă mulțumesc încă o dată și vă mai amintesc că acest proiect a fost în cadrul unui proiect mai amplu, o campanie națională, se numește Democrația Contează. V-am distribuit niște cărțuri, vă rog să nu le lăsați aici, le luați cu voi. Acolo găsiți răspuns la orice întrebare. Vreau doar să vă spun că puteți înainta un deputat sau un candidat, un deputat sau deputată în Parlament, chiar pe rândurile voastre. E destul pe noile regulamente dacă îi primei 250 de semnături. Voi în școală adunați 250. Iată, puteți înainta un candidat. Până acum trebuiau partii de multe, acum 250 de semnături și persoana este înaintată. Mai departe, le-am vede ce reprezintă. Pentru bărbați, 500. Vedeți?
femeile au prioritate. Să ne ajutăm să ajungem în Parlament pe listele candidaților independenți. Dar asta a fost așa, ca o abatere. Vă spun că va urma și alte dezbateri la Leova, pe data de 25 mai, deci undeva după orele 10, și la Baclia 28-29 mai, după orele 13. Vom vedea cine a câștigat acolo și ce au de spus și din rândul lor și a dumneavoastră vom face acel erotic cafe, vom spune pe urmă. Acum aceste cărți vă rog să de le ofer locul întâi? Da. Mă uit că mi-e greu, nu știu, aici sunt, deci, apropo, ce vreți, dar eu vă propun un lucru, le luați pe ambele și vă împărțiți cele care vă doriți voi, aici sunt cărți, amintiri din viitor, eu încă te iubesc. Nu, nu, da, luați și desfaceți și vă alegeți. Da. Vă mulțumim frumos, toate cele bune!